Cascadorii râsului, așa s-au simțit anchetatorii care încercau să descurce isele unui banal accident de mașină. Miez de noapte, pe o străduță dosită din București, o frumusețe de limuzină a făcut prafodacie. Șoferul nu e de găsit. În zonă, polițiștii găsesc însă un tânăr bine afumat care susține că a fost cât pe ce să fie lovit de limuzină, dar care se distrează teribil pe tema învățaniei. Să vezi și să nu crezi. Martorul distrat a dovedit până la urmă a fi chiar șoferul mașinii. Polițiștii sosiți la locul accidentului nu găsesc nicio victimă și niciun șofer. În schimb, un tânăr care se cam clatină susține sus și tare că el e singurul martor al întâmplării. Ba chiar se plânge că limuzina a dat peste el. Am fost sus. Am fost pe aici, am și băut, recunosc. Pe ce mașină este noastră? Eu? Mașina pe jos. Care este mașina noastră? Pe jos. Nu știu dacă există o mașină pe jos. Domnule, m-a ascultat puțin? Da, discutați cu mine. Deci ce mașină era dumneavoastră? Pe jos. Pe jos? Da. Ce e așa greu de înțeles? Veneam pe jos din partea aceea. De fapt, veneam dincolo. Băiatul nu e deloc speriat, nu prea știe pe ce lume este, dar râde cu gura până la urechi și face glume cu polițiștii. Eu stau pe roșu, un apartament și 3, așa, scara 5, sector 4, bun, așa, veneam Nicolo. Da? Așa. Atunci am văzut odată, poc. Recunosc că am fost și voi la volan. La volan. Pe care s-a vin. Așa. Și vin de la petrecere. De la petrecere care s-a susținut acolo. Dacă vreți, ne mergem acolo să vedeți dacă am fost acolo cu niște prieteni mei. Și mă doare bărbierul de tot astea și mi-au răspuns barca pe aia secretate. Nu mai știu nimic ce s-a întâmplat. Am fost pe lot. Șoferul cu Audi s-a lovit. Era pe jos. Da. Noi credem că mașina este a dumneavoastră. Credeți? Mai jos ce fie. Pe stradă se adună un grup de gură cască. Sunt locatarii din zonă, treziți de bubuitură și de girofarul poliției. Toți par nedumeriți, mai puțin o doamnă care le dă oamenilor legii primul indiciu. Spune că tânărul cu chef de glumă e chiar șoferul limuzinei cu clucașe. Spune că a căzut, dar nu au. Nu, e de șofer. Polițiștii încearcă să afle adevărul, dar tânărul o ține pe a lui. Sunteți proprietarul autoturismului implicat în accident? Nu, și aș vrea să fiu. Sincer, stai mult așa, da? Chiar de ce? Nu, brusc. V-ați condus dumneavoastră autoturismul? Nu. N-am văzut ce nu știu. Poveștile așa zisului martor se cam bat cap în cap. Deci te-a luat pe sus, pui, mașina te-a lovit, Da. bănuiesc că ai și căzut, nu? Normal, nu se vede aici, te rog frumos. Dați-mi și mă frumos bar cu apa ta vreau. Păi dacă ai lovit, ar fi trebuit să fii și murdar pe... Ai fi căzut, ar fi trebuit să fii și murdar pe geacă, pe pantaloni. Și nu se vede asupra mea că sunt un pic maltratat. Păi da, pe tine te doare bărbia. Bărbia, și nu-i dai ajuns să mă doare bărbia. Da, Nu am căzut chiar așa de rău, încât chiar mă doare bărbia. Păi cum te-ai lovit ca să te doară bărbia? Unde? De ce te-ai atins? Nu m-am lovit. Mamă, te rog frumos, mult de tot. Păi vorbește cu mine că trebuie să știi ce s-a Vreau să vă la întâmplat. față. Chiar, deci venea, m-am speriat. Și m-am aruncat, atât a fost chestia. Chiar, el venea Nicolo și m-am aruncat în față, așa. Și șoferul mașinii? Nu am văzut, n-am apucat să bănuiesc greșit, că dacă aș fi văzut, aș fi alergat după el, băi, chiar așa, dai peste lui și nu zici și mie. Despre cel care a condus limuzina, tânărul spune că nu știe nimic. Conducătorul autoturismului a plecat în fălă, eu eram inconștient, bărba vine inconștient. Chiar eram pe jos pe acolo, nu aveam nicio legătură cu autoturismul. Dar nu v-a spus nimeni dacă avea sau nu legătură cu autoturismul. Dar spuneți că șoferul a coborât și a luat-o la fugă, nu? Nu s-a luat-o la fugă, nici nu m-am uitat după el, sincer. M-am lovit la bărbie, am dat și capul cu capul, cu bărbia de pământ. Așa, adică. Mă rog să le pe aici, pe jos, cu bărburile astea. Unde anume ați căzut? Ce arătați aici? Deci eu veneam Nicolo, așa. De acolo ați venit, da? De acolo, așa. Eu petrece cu niște prieteni, nu prieteni, că e prea mult. Cu niște cunoștințe, da? Și vin așa pe aici. Așa. Și vin, am auzit viteză. Nu m-am dat la o parte ca prostul. Dumneavoastră, doar nu s-au plecat acasă? Nu. E corect că mergeam pe partea carosabilă. Așa. Și când am avut călăgie și asta, chiar îmi venea prea tare. M-am aruncat într-o dată. Ați aruncat sau ați lovit? M-am aruncat. Nu m-a lovit. Dacă mă lovea, recunosc.
De ce v-ați aruncat? Nu vorba vine, m-am dat într-o parte. Polițiștii sunt bulversați, bănuiesc ei că ceva e neregulă, dar nu reușesc să scoată nimic de la martorul glumesc. Încearcă să-l ia mai tare. Să spuneți că stați pe roșier, nu? Pe roșier? Pe roșier, nu. Pe roșier, nu? Da. Păi și pe aici? Pe aici veneam de la... Veneam de acolo. Dar râul Șoimului este în partea cealaltă. Dumneavoastră ce căutați aici? Veneam pe aici, așa. Vreau să mai oprim, că nu vreau să... Vreau să mă mai plimbat. Nu, vreau să mai oprim și așa, pe jos. Că nu vreau să vadă tata că am băut. Totuși, povestea spusă de martor nu explică întru totul situația. Cum de s-a lovit la bărbie? Dar mai spuneți-mă o dată, de ce vă doare bărbia, că noi tot n-am înțeles. Pentru că m-am aruncat, nu m-am aruncat, m-am ferit Așa? și m-am aruncat până într-o parte așa. Dar de unde știți dumneavoastră ce intenție are autoșoferul? Păi ce intenție are? Dacă vineți pe dumneavoastră, da? O bombă atomică, într-o parte, vă o luam pe superstiții, da? Haideți să vă mai întreb ceva, dacă dumneavoastră v-ați aruncat, trebuia să aveți și urme de praf, de... Păi ia uitați-vă un pic, am și urme un pic. Și praful de pe haine n-ar fi trebuit să fie, mizeria de pe jos. Deci m-am aruncat încoace, că m-am lovit la bărbie. Înțelegi? Mă luați acum pe mine ca V-ați suspect. lovit la bărbie în airbagurile de la mașină? Aș fi vrut eu să-și airbag-ul. Ciudat e faptul că martorul minune știe cam multe despre mașină, chiar dacă e în mod clar băut și susține că tocmai a suferit un șoc. Aș vrea să fiu proprietarul acestor mașini. Ce nu înțelegeți? Aș vrea eu. Din toată inima. Nu trebuie neapărat să fiți proprietarul mașinii ca să o conduceți, da? Da, normal. Dacă vă doriți atât de mult să conduceți un Audi, înseamnă că... Sincer, aș fi furat-o. Ce Audi spuneați că este acesta? Audi așa. Audi așa. Nici nu mă uit la el. Eu zic că e Audi așa. Nu știu. Probabil dumneavoastră știți mai mult. Avem un prieten al dumneavoastră care îți spune că ați plecat cu mașina aceasta. Un prieten de-al nostru a spune că... Nu, niciodată nu știu. Da? În plus, oamenii legii află că tânărul s-a apropiat de vehicul și a închis portiera. Întrebat de ce a făcut gestul, martorul glumesc vine cu o nouă variantă. Vă las să zic acum român? Normal, că pare normal. Odată ce dumneavoastră v-ați permis ca să mergeți, să închideți ușa la mașină, Da. cu toate că nu este a dumneavoastră, Da. mi se pare normal? Nu. Păi și atunci? Haideți să plasăm puțină distanță și puțină decență și să ne explicați cam ce căutați dumneavoastră la acest autoturism dacă nu sunteți proprietar. Păi ce căutam noi? Asta e treaba, că m-am uitat și eu dacă mai trăiește omul ăla din el. Nu, era normal chestia. Păi ați văzut cine era în interior? Nu am văzut cine era în interior. Mai devreme a spus că nu ați văzut pe nimeni în interiorul mașinii. Asta mi-a spus mai devreme, da. M-am aruncat ca să mă crezi. Sincer să fiu, venea tare dincolo. Dar unde v-ați aruncat, domnule? Că văd că nu aveți nimic murdar pe dumneavoastră. Și de ce ce parte venea mașina? Dacă stau să mă gândesc că am murdar tricoul ăsta, sigur, aveți pe parte. Nu știu ce, am în față. Păi dacă stau să mă gândesc și chestia asta, că e chiar murdat. Nu, ducem încă de lămuriri și tot o să ajungem tot la un... Culmea tupeului, după mai bine de o jumătate de oră de parlamentari, tânărul începe să dea semne de enervare. Dacă n-a făcut nimic, ba mai e și victimă, de ce nu lasă polițiștii în pace? Văd mașina că vine, da? Tot eu sunt vinovat că veneați mașina dincolo și că venea tare și nu știu, de ce scade? Asta e Constituția în România, da? De ce unul să se scade vinovat? Pentru că eram Dumneavoastră se pare normal ca să închideți mașina. Știind că nu este a dumneavoastră, mai ales implicat într-un accident. Nu am închis mașina. E deschisă mașina. M-am dus și eu să văd, domnule, e cineva în mașina aia? Nu e nimeni. Și dacă nu eram eu aici, cine mai era marca? Seara s-a terminat cu o excursie la secția 16 de poliție, iar cazul a ajuns până la urmă pe mâna lucrătorilor de la circulație. Spre uimirea tuturor, a doua zi a venit și varianta oficială. Tânărul cu pricina chiar fusese la volanul limuzinei și el a produs accidentul. A încercat să-i păcălească pe polițiști, dar nu prea i-a ieșit. Autorul accidentului, în vârstă de 18 ani, obținuse permisul de conducere în urmă cu 4 luni. În urma testării cu aparatul etilotest, acesta a relevat o valoare de 0,78 mg pe litru alcool pur în aerul expirat. Martorul nostru glumeț a încurcat-o. Acum are dosar penal și e cercetat pentru că a condus sub influența băuturilor alcoolice. Morala, nu faceți așa ceva acasă. Trăim într-o lume nebună. Cum credea tânărul din imagini că va păcăli atâta lume și că va scăpa bazma curată din întreaga poveste? Nu-mi pot închipui. Poate că aburii alcoolului fac pe unii să se creadă mai viteți decât e cazul.
Sunt Cristian Sabah și ne revedem lunea viitoare tot aici, la 112 Poliția în Acțiune. O săptămână ușoară și aveți grijă de voi.